Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile pentru marți, 12 mai. În primul rând, este o zi cu foarte mari emoții pentru toată lumea, dar tot ziua de marți să știți că ne invită să luăm totuși lucrurile încet și sigur. Da? E ziua lui Marte, Marte e prin berbec, e prin conjuncție cu Chiron aproape și asta nu e bine. Ni se cere să fim prudenți pe grabă. Uite, undeva marți pe la amiază există un potențial așa de mici mari conflicte între femei, dar pot fi și mici mari discuții în contradictoriu legate de bani, poate chiar legate de anumite minciuni care acum ies la suprafață. Poate și eu să fie și o zi de marți în care ni se mai arată cam cine nu-i ok prin preajma noastră și o anumită vorbă pe care cineva ne-o spune, un anumit gest pe care cineva îl face, ne poate apăsa niște butoane și de aici se pot stârni tot felul de evenimente. Însă, chiar și așa, să știți că ziua de marți vine cu foarte multe rezolvări. Poate să fie o zi în care în sfârșit batem în cuie ceva, în sfârșit hotărâm ceva foarte serios, doar că este o zi în care suntem înspânzurați, deci poate să fie și o zi în care e posibil să ni se pună anumite blocaje pe undeva sau o zi de marți în care ni se cere să vedem o altă imagine de ansamblu asupra vieții, asupra lucrurilor. Tot spânzuratul poate să reprezinte și o zi în care ni se cere să facem sacrificii, dar nu în sensul acela exagerat. Poate ziua de marți e și despre a mai sta puțin liniștit și despre a vedea lucrurile dintr-o altă perspectivă. Avem luna apoi, da? Deci o zi în care totuși nu totul este așa cum pare. Bineînțeles că, așa cum am spus, mai putem vedea și mici mari inamici prin jur. Să știți că de cele mai multe ori și noi suntem proprii noștri inamici, că nu ne poziționăm bine, în primul rând față de noi, și apoi mai avem și pretenții de la ceilalți să se poziționeze bine, da? Adică noi nu ne respectăm pe noi, dar cerem respect, da? Nu ne iubim pe noi, dar cerem să fim iubiți. Adică lucrurile mai pleacă și de la zona aceasta și să știți că Marte acolo, care e în conjuncție cu Chiron, mie îmi dă impresia de un cuțit care se învârte într-o rană, da? Și o reactivează, doar că Venus acolo ne ajută, da? Și aduce vindecare, aduce liniștea, poate știu eu prin discuții, prin tot felul de curiozități, prin dorința de a afla mai multe despre acea problemă, eu zic că putem să și vindecăm. Ziua de marți ne invită totuși pe toți să fim mai liniștiți, să ne mai odihnim, să ne mai relaxăm și dacă ceva nu funcționează, poate e bine să nu insistăm, însă la fel energia de marți e bună atât timp cât suntem deschiși spre iertare, spre libertate, atât timp cât suntem deschiși să ne ascultăm acele emoții. Da? Ele vor fi busola noastră în ziua de marți sau GPS-ul nostru, în ziua de marți, cum fiecare cum dorește. Și se pot întâmpla tot felul de evenimente absolut incredibile în jurul nostru, evenimente care ne pun la îndoială credința. Zicem, domnule, dar n-am crezut că omul ăsta poate să spună asta sau poate să facă asta. Acum e o perioadă, să știți, în care se întâmplă tot felul de evenimente. În continuare suntem pe lună în descreștere, da? Până pe 16 mai, când o să fie luna nouă, deci în continuare e un moment bun să mai punem stop, da? La anumite, știu eu, poate chiar obiceiuri nesănătoase. Fie că discutăm despre un mod prin care abordăm viața, abordăm relațiile, fie că discutăm chiar de anumite vicii, da? Sau, cine știe, poate să fie și o perioadă bună să ne mai facem și o curățenie pe suflet. Da? Doar că, repet, în primul rând trebuie să începem cu noi, că de acolo pornesc foarte, foarte multe chestii. Da? Foarte multe chestii. Până la urmă fiecare om are liber arbitru și acceptă, nu acceptă, da? Anumite lucruri. Hai să vedem așadar, că v-am obișnuit, hai să vedem și un mesaj de la frunzele de ceai, așa, pentru toată lumea, pentru marți. Și avem așa, pălăria. Tu vei juca tu vei juca un rol diferit. Interesant. Deci e posibil ca în ziua de marți să ne poziționăm diferit într-o situație sau undeva anume. Diferit față de cum am făcut-o până acum. Nu știu, dacă până acum ne certam, acum zicem, domnule, hai să iertăm, lasă acolo situația, hai să văd de liniștea mea. Sau din contra, unii putem să fim foarte activați în ziua de marți, da? Adică niciodată n-am avut noi curajul să reacționăm atât de dur și acum se întâmplă evenimentul. La baza pachetului
Avem vița de vie. E despre informații, informații care ies la suprafață, informații care ne vin. E despre, îmi vine să vă spun, să nu ne agățăm prea mult de ceea ce se spune, ci mai degrabă de ceea ce se face. Da? Că așa de spus toată lumea spune multe. Da? Bun, cam atât în mare parte. Vă reamintesc că este pe site-ul meu, pe aplicație încă este în lucru acum când filmez eu, da? Când apare și pe aplicație vă anunț, dar momentan doar pe site-ul meu vă puteți vedea zodia pentru această zi de marți. Acolo vedeți previziunile zilnice, aveți acces și la previziunile pentru luna mai, partea de tarot și toate sunt traduse în mai multe limbi. Da? Și veți vedea că pe canalul meu de YouTube apar și videoclipuri. Apare și videoclipuri în română și în engleză. În engleză YouTube-ul mi-l traduce automat în câteva limbi, n-am ce să fac, n-am niciun control, v-am zis de asta și am vrut să ne mutăm la mine acasă ca să fim în control și să nu ne mai deranjeze nimeni. Bun, deci dacă vreți, vă aștept cu drag acolo pe site-ul meu, aveți link în primul comentariu, pe site, nu pe aplicație. Repet, site-ul e www.cristinazurba.com, dacă nu scrieți pe Google Cristina Zurba, vă apare site-ul, vedeți gratuit, nu trebuie să vă faceți niciun cont, nimic. Cei care vreți acces la previziunile bonus, e tot la fel ca pe YouTube, același cost, aceeași poveste. În timp, repet, o să fie și pe aplicație, și pe site. Momentan se lucrează, așteptăm aprobări de la magazinele respective care găzduiesc, da, aplicațiile. Da, n-am ce să fac. Momentan doar pe site, vă aștept cu mare, mare drag acolo, nu aveți reclame care să vă întrerupă videoclipul, aveți traduceri în mai multe limbi, e foarte ușor de intrat la videotecă și secțiunea gratuite. Da? Aveți acolo, vă uitați cât doriți voi, puteți să și distribuiți. Da? Chiar m-ar ajuta foarte mult și chiar vă rog, cei care ați înțeles, da, ce se întâmplă și vedeți că sunt oameni care scriu în comentariu că n-au înțeles sau că, nu știu, nu fac diferența între site și aplicație, vă rog frumos să-i lămuriți, că încerc și eu pe cât posibil să răspund la cât mai mulți oameni. Da? Vă iubesc, vă îmbrățișez și ce să vă zic, vă doresc o zi de marți cât mai plăcută, cu multă înțelepciune și să ne revedem cu bine și data viitoare.